Stimați concetățeni, anul care a trecut a fost un an greu. Peste 7 zile, asta va răsuna din toate televizoarele țării. Asta auzind de 25 de ani de sărbători. Anul care a trecut a fost un an greu. Stimați concetățeni, eu chiar cred că anul care a trecut a fost unul dintre cei mai dificili ani din istoria țării noastre. A fost anul în care ni s-a furat cel mai de preț lucru, speranța. Speranța care pentru mulți dintre noi a fost ultimul motiv de a mai rămâne în țară. Eu refuz să cred că totul este pierdut, că această țară nu mai are nicio șansă, că pentru oamenii buni, corecți și harnici nu mai este loc în Republica Moldova. Noi vrem să construim un alt fel de viitor. Un viitor în care toți vom putea spune cu mândrie: anul care a trecut a fost un an bun. Eu am hotărât să nu mai aștept. Am hotărât să fac un pas acum spre clădirea acestui viitor. Astăzi vă îndemn să facem acest pas împreună. Să pornim o mișcare care să demoleze sistemul corupt, să aducă o clasă politică nouă și să construiască o țară în care noi toți ne vom simți în siguranță. Prieteni, oricât de mult mi-aș dori eu să fac schimbarea, noi vom reuși doar atunci când fiecare dintre noi va pune umărul. Vă îndemn să credeți că se poate, pentru că eu cred în voi. Vă îndemn să trecem istoria țării pe curat, așa cum spun profesorii. La mulți ani!